Totuși, care laturi a mobilierului trebuie lipit cu ABS? Anume, acest aspect îl vom analiza în acest video. Potrivit normativelor, nu este necesar de lipit cantul ABS pe toate laturile mobilierului, ci doar pe cele care rămân vizibile. Dar la noi în companie lipim cantul ABS pe toate laturile, indiferent că sunt sau nu vizibile, pentru că mobilierul devine cu cel puțin 400% mai rezistent la umiditate. Mobilierul e mai curat ecologic, deoarece cantul ABS nu permite eliminarea substanțelor toxice din material. În perioada de transportare și montare a mobilierului, stratul protector e mai protejat de așchiere. Încă un motiv pentru a lipi cantul ABS pe perimetrul tuturor detaliilor este că producătorii de furnitură a clasei premium indică clar în cerințele tehnice că partea unde va fi aplicată furnitura trebuie să fie lipit un cant ABS. Dacă ne referim la un mobilier din clasa econom, se acceptă lipirea cantului ABS doar pe părțile care rămân vizibile. Însă dacă vorbim de un mobilier din clasa premium, atunci toate detaliile trebuie să fie cântuite cu ABS pe perimetru. Să facem o comparație de preț la etapa producerii. Un mobilier la care sunt cântuite toate detaliile pe perimetru și unul la care sunt cântuite doar părțile vizibile, prețul poate varia doar cu 4%. Dar termenul de exploatare dintre aceste mobiliere face diferența majoră.